Ia, dă-i. Ia-te prima. Că nu, eu nu mă uitam, eu dau încet. Da, tu știi ce faci? Nu. Dai încet, dar tu știi că dai incontinent. Da? Tu nu dai, mergi. Încet. Dar dai incontinent, adică nu te oprești. Da? Te dărăbăși pe picioare. Ești tu om? Bere! Bere, nu ești tu, om. Mai dă-se, mai oprește, mai uită în pula mea în stânga. Mai simte picioare. Nu că de obicei ești în spatele meu, dar cum am uitat și zic că stai cu. Dar nu, stai nici că nici măcar nu mă uit să te ajung, adică nu. Dar nu trebuie să te alegi după mine, tu mergi în ritmul tău.